Mă numesc Sandu Iuliana, sunt make-up artist de peste 10 ani. Pot să spun la ziua de azi că sunt o fericită și o norocoasă, că fac exact ceea ce îmi place. Un lucru extrem de important în profesia noastră este să poți să dăruiești clientul ceea ce el își dorește să vadă în oglindă. Mă numesc Sergiu Băcioi, sunt hair stylist. Pasiunea a apărut din copilărie. Deja când studiam la școală, eu deja singur m-am învățat să tund. Activitatea mea zilnică este foarte diversă. Ceea ce fac eu și tot ce presupune, să zicem așa, profesia mea de make-up artist, include foarte multe categorii. Mireasa, să spunem așa, e mai mult un deliciu, e așa un eveniment care puțin mă rupe de lumea creativă în care trăiesc. Da? Zilnic eu îmi permit să fac ședințe fotocreative, fashion, ceea ce mi se cere, cu orele de curs, și când ajung sâmbătă, duminica, mă încarc cu energie pozitivă în urma colaborării cu miresele și în urma deservirilor, pentru că orice mireasă, în momentul în care îți zâmbește și îți spune că este foarte satisfăcută, te încarcă cu energie și după o zi de muncă, ore întregi, de peste 10 ore, zbor mergând înspre casă, pentru că știi că toată lumea a rămas bine dispusă și a rămas fericită. De obicei am nevoie de câteva minute ca să înțeleg exact ce se potrivește miresei sau ce își dorește ea. Imaginea care până la urmă o alegem, foarte des este imaginea pe care și-a dorit-o o mireasă, cum și-a dorit, pentru că eu încerc să le ascult, să înțeleg ce vrea mireasa. Nu există un șablon, nu există un tipaj. Avem o mireasă și una după alta iese cu aceeași coafură, cu aceeași machiaj din salon. Mereu încerc să-i găsesc, să spunem, specificul ei, ceea ce ar scoate în valoare și poate că anii de experiență și mulțimile de miresi care le-am văzut îmi permit să o înțeleg. În deservirea miresilor, noi încercăm să dăm maxim de cunoștințele noastre, maxim de talentul nostru sau din profesia noastră. Fiecare mireasă, în momentul în care o întorc înspre oglindă și ea se regăsește și se regăsește așa cum și-a dorit, la fiecare îi spun că ești superbă și atunci văd zâmbetul se deschide mult mai mult și o văd foarte fericită. În momentul în care mireasa vede că meșterul este satisfăcut de creația sa, ea rămâne bine dispusă și cu siguranță se va mai întoarce. În 10 ani de zile am în urmă lăsate mai multe concursuri, concursuri care m-au călit, concursuri care mi-au dat o școală de viață. Acest premiu, simplu fapt că e la nivel național, mi-a provocat un interes, să spunem așa, pentru că cu siguranță în nominația mea sunt meșteri buni, sunt colegii mei, sunt persoane care deservesc miresele, sunt persoane care au și ei ani de muncă și fac lucruri frumoase. Și atunci am vrut să văd cum e să concurez cu cei de acasă, pentru că majoritatea concursurilor la care am participat au fost concursuri internaționale, care nu au fost la noi în țară, dar unde am fost foarte apreciat și am adus premii și trofee bune în țară. Participarea la Premiul Național a Industriei Nunților din Republica Moldova a apărut spontan. Iuliana m-a anunțat că se organizează așa eveniment și noi împreună am decis să nu participăm. Concursul cu siguranță va ajunge un concurs național pe parcursul multor ani, pentru că Moldova, v-am mai zis, este țara nunților. Toate miresele încearcă să-și găsească informația cea mai utilă și atunci un sfat acordat de un meșter de renume, îl ajută și îl îndrumă în construcția acestui eveniment. Acest concurs a adunat cei mai buni oameni din toate nominațiile. Sunt bucuroasă să am atâția colegi buni alăturea, să câștige cel mai bun. Mari succes în continuare la tot și așteptăm rezultate care să ne bucure. Eu doresc la toți colegii mei mult succes și multă inspirație.